Salut, dragilor! Mă bucur să ne reîntâlnim. Astăzi fac o pauză de la călătorii și de la excursii și vreau să vă împuiesc capul cu ceva legat de plăți și de carduri. Este vorba de cardul Curv, sau cum se spune pe la noi, Curve. Nu este un card pentru servicii speciale, este un card universal. Pentru cei care nu mă cunoașteți, sunt Mihai. Îmi place să călătoresc, atât în țară cât și în străinătate, și îmi place să împărtășesc cu voi în experiența acumulată. Și nu uitați să apăsați butonul de abonează și lângă este un clopoțel să fiți înștiințați pentru următoarele postări. Astăzi vreau să vă prezint ce este acest card, la ce folosește, care sunt avantajele lui, care sunt dezavantajele, iar la final trageți voi concluzia dacă este util pentru voi să-l folosiți sau nu. Deci, cardul ăsta Curve eliberat de Mastercard nu are în spate o bancă ca orice alt card. Cardul ăsta, ca să-l poți folosi, ai nevoie să-ți instalezi aplicația pe telefon, pe Apple sau pe Android. Din punct de vedere al aplicației, îl cauți în magazinul de aplicații, o să găsești aplicația Curve, Curve Your Bank Cards in One Place. La deschiderea aplicației te poți autentifica biometrics, adică să-ți recunoașterea feței sau amprentă sau cu parolă. După ce se deschide aplicația, ai wallet, ai portofelul tău de carduri și atunci prima este acest cash în care primești suma de 5 lire la deschiderea contului la Curve. Pe urmă îți înrolezi toate cardurile de care ai tu nevoie. Mi-am înrolat Revolutul de la Transilvania și pot să mai adaug și alte carduri. Ca să adaugi un card nou, defilezi, plus, continui, adaug un card aici la Curve, introduci toate datele, se face verificarea cardului, după care îți apare aici în portofel cardul pe care ți l-ai definit. La momentul ăsta, cardul care este înrolat pentru plată este Revolutul. Dacă vreau să-l schimb, pur și simplu trec pe cardul pe care am nevoie, am apăsat pe el și din momentul ăsta pot să fac plățile cu cardul Curve la magazin sau online sau cum îmi doresc eu mie. Dacă cumva ai probleme cu cardul, te duci la card, îi dai lock card și cardul este încuiat la momentul ăsta. Orice ai vrea să faci cu acest card este blocat. Dacă vrei să-l deblochezi, nu ai ceva de făcut decât să deblochezi cardul. Poți să verifici oricând care sunt limitele la cardul pe care l-ai tu eliberat de Curve. Dacă ești o persoană de încredere, în timp pot ca să-ți crească limitele respective. Dacă nu-ți ajung limitele de la cardul Blue, poți să treci la Black, ai limite superioare mai mari, dar trebuie să plătești undeva 10 euro pe lună administrarea cardului. Poți să câștigi un procent din valoarea cumpărăturilor tale dacă te duci și îți alegi 3 magazine cu care ei colaborează. Eu mi-am ales aici la retailer 3 din ei, Lidl, Auchan și Carrefour. Eu mi-am ales Lidl, Auchan și Carrefour, dar din motiv că eu nu merg cu cardul la cumpărături, merg doar cu telefonul și cu ceasul, la momentul ăsta tot ce am cumpărat de la ei nu mi s-a returnat ca și procent din încasări. Pentru mine va fi foarte util dacă pe viitor pot să-l înrolez în Google Pay sau în Garmin Pay ca să pot să merg doar cu telefonul și ceasul și să câștig un procent din valoarea cumpărăturilor. Vă vorbesc un pic despre avantajele cardului. Avantajul numărul 1 la cardul Curve este că vei merge la magazin cu un singur card. Tu în spate ai toate cardurile tale, dar nu mai ai card cu tine, da? Este un card bridge, un card punte între acest card Curve și între băncile care ți-au emis ție cardurile. Deci tu când vei face plată, dacă ai la Transilvania un card și îl atașezi în aplicația de la Curve, când vei face plată cu Curve, se va lua banii direct de pe cardul din Transilvania. Ăsta este un avantaj major, nu mai mergi cu toate cardurile, mergi doar cu unul singur și nu mai ai stresul ce se întâmplă cu cardurile tale dacă ți le rătăcești, pierzi, furat sau așa mai departe, hackerite. Avantajul numărul 2 este că tu poți să faci plata cu ce card îți dorești tu care este atașat în aplicație. Deci poți să faci cu card de credit, poți să faci cu card de salar sau cu orice alt card care l-ai tu atașat. Când ajung la magazin, indiferent de pe ce card vreau să fac plata, deschid aplicația, mă duc și mi-aleg cardul și atunci cu acest card se ia banii din contul respectiv. În 14 zile pot să schimb plata să fie făcut cu un alt card. Deci în 14 zile, dacă am greșit cardul cu care s-a făcut plata, poți să intru în aplicație și poți să schimbi cardul. Asta poți să faci o singură dată pentru o anumită plată. Poți să faci mai multe plăți, pentru fiecare plată ai dreptul să schimbi odată cardul de pe care s-a făcut plata. Avantajul numărul 4 este că acumulezi puncte. Dacă intri în aplicația de la Curve, vei vedea că este o listă de magazine cu care colaborează Curve. Dacă tu îți alegi 3 din ele la care mergi mai des, atunci din valoarea cumpărăturilor, 1%, de exemplu, merge în puncte acumulate pe cardul Curve. Avantajul 5. Eu am mai făcut un filmuleț cu Revolutul, pe care l-am prezentat cu ceva timp în urmă. Față de Revolut, care este o bancă și care are un cont și pe care trebuie să-l alimentezi ca să poți să faci plăți, Curve nu are nevoie de alimentare. El absolut, în mod direct, face plata de pe cardul care este în spatele lui.
Un alt avantaj este că la momentul ăsta este gratuit. Plus că dacă tu îți faci cardul ăsta, primești automat contravaloarea la 5 lire în contul de la Curve. Avantajul numărul 7 la acest card este că nu ai comisioane, nici lunare de administrare, nici anuale. Deci cu toate că este Mastercard, nu plătești nimic din punct de vedere al comisioanelor. Acum vreau să vă vorbesc un pic despre dezavantajele sau minusurile cardului. Dacă ai doar un singur card în dotare, maxim 2, eu nu văd necesar să-ți creezi un card Curve doar ca să ai un card pentru un alt card. E așa, o chestie, am un card, dar mă duc și mă scarpin și mai fac încă un card. Părerea mea este că dacă ai de la 3 carduri în sus, se justifică să-ți faci un card Curve. Un alt dezavantaj pentru mine este că este tot un card și din punctul ăsta de vedere trebuie să-l porți cu tine. Adică trebuie să te gândești unde l-ai pus, unde l-ai, trebuie să-l iei și să-l cari fără nicio problemă cu tine. De ce spun că este un dezavantaj că trebuie să cari acest card cu tine? Păi eu anul ăsta nu am mai făcut plăți decât cu telefonul și mai nou cu ceasul. Deci nu mai merg cu niciun card și nici cu portofel după mine. Cam toate magazinele și peste tot pe unde am fost au contactless, deci nu mai am nicio problemă să pot să fac plățile. Inclusiv în piața de legume și de fructe au pus POS-uri cu contactless. Un alt dezavantaj este că au limitări mari la retrageri de numerar. Deci dacă te uiți pe site, ai limitări de retragere lunar, în funcție de cardul pe care l-ai. Dacă mergi într-o țară străină și stai 10-14 zile, este imposibil să nu depășești limitele de retragere de numerar. Și atunci, din punctul de vedere, nu se prea justifică acest card. Îl recomand oricând pe cel de la Revolut. Cardul ăsta, la momentul în care eu l-am testat, nu are 3D Secure. Deci sunt site-uri pe care nu poți să faci plăți cu el, pentru că îți cere să îl înrolezi 3D Secure și la momentul ăsta încă nu există. Ei spun că o să se îmbunătățească toate serviciile lor, dar deocamdată pentru plăți pe internet nu este securizat. Un alt dezavantaj este că dacă ai în spate un card și vrei să faci o plată în rate, prin Curve nu funcționează. Îți blochează toată suma sau ți-o ia toată suma. Și atunci trebuie să suni la banca ta, de exemplu ING-ul, s-a întâmplat la ING, să faci plată cu Curve, să nu recunoască că ai un card cu 4 sau 6 rate. Și atunci suni la ING, spui despre ce este vorba și ei îți operează în sistem astfel încât să poți să-ți faci plata eșalonat în câte rate ți-ai ales tu. Văd un avantaj major la cardul ăsta? Când pleci în străinătate, nu ai stresul cardurilor tale locale din țară, ci doar acest card. Dacă nu vrei să ai grija cardurilor de zi cu zi și vrei să mergi să faci plățile, cardul Curve este recomandat. Pe de altă parte, dacă mergi cu telefonul sau cu ceasul la cumpărături, Curve-ul nu se prea justifică. Dar asta este în funcție de voi. Eu, la momentul ăsta, în țară, nu am avut nevoie de el deloc. Deci pentru mine, la momentul prezent, nu este foarte folositor pentru că nu mai merg la magazin cu carduri, nu poate să fie înrolat în nicio plată electronică gen Google Pay, Apple Pay, Garmin Pay. Au limitări de sume destul de serioase când vrei să scoți bani în străinătate. Acum sunt curios, găsești util sau nu acest card Curve? Dacă vrei să ți-l comanzi, în descriere am pus un link ca să ți-l poți comanda gratis de la ei și să primești și cele 5 lire bonificație. Dacă ați găsit informații utile, dați un like, împărtășiți cu prietenii voștri, dați un share și abonați-vă pentru următoarele postări. Zile minunate și Doamne ajută-vă! Ceau! Pa!